Viena, popas de suflet eminescian. Într-un ianuarie, când cenușiu, când însorit, cu oameni îngândurați, într-un anotimp suveran peste culmile semețe ale Alpilor, dar într-o Vienă cu mai puțină culoare, vă invit la început de an să străbatem agale străzile acestui oraș pe urmele pașilor lui Eminescu. Cuprins de nerăbdarea schimbării de destin, tânărul învățăcel sosește în toamna anului 1869 în Burgul Dunărean și, ca orice început de drum spre necunoscut, își caută quartier studențesc în apropiere de universitate. Convins lăuntric de sentimentul că aparține unei nații aflate în tumultul vremurilor de răscruce, cel ce va deveni mai târziu luceafărul culturii române, renunță la aristocraticul porțelan gase, alăturându-se cu entuziasm cetei de camarazi veniți din toate colțurile dulcii României, conviețuind alături de ei în cel de-al treilea arondisment al importantei reședințe de imperiu, în noul cartier Landstrasse, cartier de cantonament studențesc preferat de cei veniți din patrie. Aici, Mihai Eminescu simte deplinătatea unei provincii dacice în miniatură, populată de nat și vorbă românească, pestriță și entuziastă, hrănită de pe băncile almei mater, de himerice proiecte de viitor mai bun. Să aruncăm o privire spre lumea acestui univers citadin, păstrat ca prin minune, vreme de peste un veac și jumătate, și să călătorim cu speranța că vom reîntâlni tumultul vechii universități. Locaș de cultură, cu o carte de vizită impresionantă. Această universitate este una dintre cele mai vechi de pe continentul nostru. În preajma sa, aflându-se un focar de românism autentic, de nobilă strălucire, Seminarul Sfânta Barbara. În vecinătate se afla cafeneaua atât de populară printre studenți, unde negruții l-a întâlnit pe tânărul de o frumusețe angelică, aproape cuceritoare. La câteva zeci de metri se afla locuința celui ce îi va deveni prieten, Ioan Slavici, dar și fieful unor mecena ai coloniei române. Comerciantul Bazil G. Popovici, a românii Nicolae Dumba și George Sina, precum și cea mai frumoasă biserică în stil bizantin din Viena, ce a aparținut, istoricește vorbind, nației valahe. Adeseori, Eminescu și Slavici hoinăreau prin parcurile orașului, de aceea vă invit să străbatem aleile umbroase, acum copleșite de gerul iernii, ale parcului situat în apropierea universității, mirificul Stadtpark, cu statuile sale de artiști consacrați, cu muzicieni celebri. Aici, în anul 2017, s-a sădit un puiet de arbore sfânt, provenind din teiul eminescian, din parcul Copou. Uniunea ziariștilor profesioniști, prin persoana poetului și jurnalistului Miron Manega, a fost martor și părtaș activ al acestei reîmpăduriri simbolice a Vienei, devenită o oază de spiritualitate românească. Vom descoperi în continuare cantina studențească românească din Maroca Nărgase, acolo unde vesela și tumultoasa ceată de studenți asculta vrăjită vorbele poetului, loc îndrăgit și mai târziu de Ciprian Porumbescu. Dar vom invita pe cei ce vor privi acest reportaj să descopere casele care au găzduit cândva pe marele nostru poet, dar mai ales primul sediu al României June. Aceleași case
își păstrează și azi aerul de odinioară, iar plăcile comemorative de pe pereții acestora ne aduc aminte că aici a trăit, aici a poposit în efemere scale de cunoaștere, de trăire și de iubire, cel ce va deveni poetul nepereche al nostru, simbolul nemuririi spiritului românesc.